Salutare băieți, eu sunt Remu și bine v-am regăsit la un nou episod din Fortnite Battle Royale. Aceștia sunt prietenii mei, salutați! Salut! Astăzi vom face niște XP. Hai da, să începem. No. Și acum trebuie să-ți arăți Arthur cum să faci XP. Și mie, și mie. Bă, Edi, nu mai dau bă cu petare de... Că au venit la unii, nu mai dau cu petare de că au venit la unul mascații. Aoleu, de ce? La mine nu, că eu mă duc direct în câmp, nu-i drum de la noi. E cum ar fi... E nepotul lui taică meu, dar e... Nu știu, bă, e de seamă cu tati și are magazin și vinde petare și l-a dat unul în gât. Nu știu, unul prost, adică pat, habar n-am. Pot să vă bat? Cum, unde? Dar ce? Unde? A, voi faceți bat, vă bați. Unde? Africa bot. În spatele stifului. Ah, ok. Bă, dar unde? Poți să iei? Nu e. Nu. Să mor de văciună. Scuze, Artur, nu mi-a plăcut capul tău. Bă, dar mi-a dat țeapă, bă. Să mor de-am tras eu, Edi, să mor de-am tras eu, a tras cățeaua, mă jur. Trebuia. Bă! Dacă mă mor, e bine până. Stai, bă, faci live sau ceva? Este videoclip, normal. A, ești family friendly sau? Poți să-mi jur? Ok, o să țin cont pentru viitor. Păi am jurat mai devreme. Da, și ce? Ca să nu se mai joc. Ok. Eu încerc să-mi postez așa. Nu mai știu unde era butonul, bă. La câte pleci îmi trebuie în față? Nu știu, cred că 5 sau 6 Edi, vină cu mine. Nu acolo, bă, în direcția E, poate e aici. nu, că eu țin de ce era. Da. Stai cu capul eu, nu văd. Trebuie și stânga și dreapta? Nu, nici stânga, nici dreapta, numai aici trebuie, dar nu știu câte plăci în față trebuie. Bă! Aer. Edi, hai să căutăm. Vino cu a. E război. Este gane, Edi al meu, Edi al meu! Mi-a dat cu papu. Cu pumpul. Da, pompu. Gata, Artur, hai să facem pace, Artur, vino cu a. Da. Și acum îmi tragi una în cap. Dă-mi pică capul. Stai. Favorite asta. Aha. Ok. Hai bă, care dă unul pe unul. Eu, ia. Stai așa, să beau, stai așa. Mama, era să beau viața. Wow. 2, 3, 4, 5 și eu. Ia cat!
Am și ratat. Amândoi. Băi, rată-te, nu ratezi. Nu. Dar așa, la Caterinca. Mamă, cu ce joc al meu. Jocul mare pe 90. Glumesc, glumesc. Hai să mă scop. Au. Da, bă, eu zic că e aici, în față. Eu zic. Tu uitați voi, deci câte plăci? Trebuie să mă duc și stânga și dreapta sau ceva? Nu știu, cred că maxim 5 sau 6 gări. Și trebuie să mă duc și în stânga-dreapta? Păi ești dreptaș? Păi dacă trage în mine. Păi ai tras în mine. Ai tras în Remu, scuze. Ia bă, căutați aici. Păi eu făceam primul, Parolă. Construiesc peste tot, bă. Care vrea să fluier în timpan? Eu. 1, 2, 3, 4, 5, Aici nu e. Mai căutați voi data aici dacă vreți. 6. Da, dacă nu se hară, să puțin. Puneți 6 și puneți și... în colț? Da, în colț în dreapta, jos. În colț. Mă, cine a zis că în colț? Edi, unde ești? Edi, precă-mă. Nu, am înțeles doar în dreapta, n-am înțeles și în colț. Edi, tragi în mine, Edi, Ce tragi? ca și te provoc să mă mori, vreau să mor. Omoară-mă, te rog. Omoară-mă doar. Ok, să mă faci. Și jos sau cum? Nu, vreau să mă moare cineva, să văd cum se numește harta. Bă, ăsta-i țigan? Da. Ăsta n-a pus să joace pe public oamenii. Stai că poate aici, a pus aici, frate. Am 5 IQ. Am negativ IQ. Omoare Cinci pe prea minus. mult. Îi dă pe... Are număr întreg omul. Ce e asta? De grotochi care sau 250 de coinuri. Care mă lasă să fac 250 de coinuri? Coinuri. Coi. Coi Da, nu. am zis ce-am zis, am zis coinuri. Da, în română. Ok, Bani. ok. Banuri. E că orice n-ai, bă. Adică, așa, bă, în sfârșit, un youtuber românesc. Dar cred că ăsta e engleză. handicapați. Tu ești ăsta, scuze. Trebuie să stai să faci. Mura asta de cavaler. Mi-a scăpat. Nu scăpa bambu. Am zis să-ți fac viața ca să fii fără, înțelegi? Bă! Eu joc cu armie. Artur, înjură! Poate. Nici eu nu știu cu ce joc. Nici tu nu știi. Mama, areul meu preferat! Care e ăla? Îți place succesul? Aolo. Da, scuze. Poate. Păi da, vreau și să facem ceva, că ori căutăm butoane, ori, nu știu. E asta ce zic. Păi da, nu vezi că e stricat. Nu mai sunt alte hărți. Mă rog, mai am și alte hărți. Păi hai alte, nu vezi că nu e buton, stăm aici degeaba așa ca proștii. Poate, cred că nici nu mai e Ce? butonul ăla, că poate o șters. Eu nu joc cu SMG, eu n-am jucat cu SMG în viața mea, Luca. Ce? Nu, el joacă direct cu groza. Ca pe PUBG. Da, mă, eu jucam cu... Ăla era are. Era are cu mai multe gloanțe și tot Nu, așa. mă, ăla era shotgun. Da, cu recoil. Nu era minigun. Minigun. Ăla nu era pe 90. Ce mă, pe 90? Nu am jucat în viața mea cu unul. Am și dat. Ai. Mi-ai și dat full box. Pac! Mi-ai și dat full box. Ok, hai, dați live. Pe zadim? Da. Nu XP, wow! Mamă, băi, ești nebun?
Toate, nu, 32 XP, 2 XP. Ia, în caz dacă vrei să vezi cum arată un caracter din Batman Arkham Knight. Arkham Knight, ăla e din jocul Batman Arkham Knight. Știu. Și ai jucat jocul? Ia că-ți dau like. Nu mă dai jucat jocul? Ia, ăla, comentarii. Arkham Knight. Acela este Arkham Knight. Se citește Arkham Knight. Na, eu Bă, Azor, Da? mi-mi place că Remo spune titlurile sau na, ce pune acolo la început, le pune în engleză și el vorbește în română. Le pun și Nu știu, băgați ceva. A pus gameplay. Păi știu. Pune gameplay. Da să mor eu, bă, dar Remus, postezi oral, nici măcar zilnic. Acum o oră, acum 33 de minute, acum 16 ore, acum 16 ore. Mamă. Postezi 7 videouri pe zi. Ia, 20 de minute, bă, da, ce ai făcut, bă, 20 de minute? Uite, Ionuț 436, PPS, cu 34 level, a meu Itupeis cu 100 de level, nici el nu știe cum. Are 0 V-Bucks, aoleu, sigur nu ți-ai cumpărat levele. Nu. Poate e verișor, mi-a făcut asta. A, bă, jucăm ceva să stăm în lobby și ne uităm la... Bă, Nu știu. Nu mai găsesc Nu nimic. știu, mă joc rochetic pe telefon până găsiți. Uite, 550 V-Bucks și după aia cum s-au dus la 0? Să vină mă întreb. Când era mic, era mare. Când era mic. Am avut eu atâția. Ah. Am făcut asta. Așa, să vedem ce rank credeți că am, băieți? L-am și auzit pe Remus. A, ți-ai cumpărat emotul ăla? Bă, ce rank credeți? Măcar! Mamă, ce mi-a dat! Ești nebun? Ce dat? Mama mi-a dat super mașină care să vedem dacă e scumpă. Ia. A, mi-a lăsat. A meu nici eu nu știu ce se joacă. Recently played. Uitați aici, poate asta vă ajută. Faceți skill-uri. Chrome Punk Free for All. Hai, da, noi suntem foarte buni la kill-uri. Mai ales Luca. Luca e expert în kill-uri. Eu sunt... Cu pistoalele, vedeți cât luați. Ce ai mă cu mine, a? Hai mă, să mă. Tu ești expert în kill-uri. Eu sunt al doilea expert și Eddie, la fel. Tu să faci. Tu să faci. Nu, tu. Eu să fac. Nu, eu să fac. Eu să tu. Nu, eu. Eu să fac și tu. I'm X Bless, Medhunt X. Dar de ce toți prietenii tăi au un X? Ia să cât costă mașina asta? Da, mi-a luat... Nici măcar nu... O, bun. Bă, băieți, dacă știi ce rank am eu pe ăsta, pe CSGO. Bă, dar să mor eu. Remus, ai avut și tu un intro foarte fain la gameplay, uite OFB. Ți-ai schimbat skin-ul și atât. N-ai zis un singur cuvânt. Un intro, atâta nu fac. Nu fac așa cu... Un nici skin-ul nu schimbă, bă. Nu, mă, dar la unele din astea fac așa fără voce și unele cu voce. Câteodată n-ai chef să vorbești, te dai de gât, ești ceva gen, bă, ce să fac? Hai să fac un video, dar na, mă doare gâtul, n-am fost la școală, uite acasă. Îmi iau un pistol și să vezi aici, 3 XP iau. Știi cum să faci multe vizionări și abonați? Ne. Vorbești cu Artur, îi spui să vină Bel și să urle în căști. Bă, dar unde-i pistolul, Remus? Că ei să iau un pistol? Colțul ăla de acolo. Du-te acasă. Avem nevoie de pistol? Avem nevoie de Mâncați așa, un pistol? pistol gri. Avem nevoie de pistol? Headshot. Avem nevoie de pistol? Da, Păi, ci că dați-vă pistolul dă cel mai mult damage. Inventar de În care colț? Că nu... De ce? Dați-vă numai headshot-ul și Bă, ești țigan? Tu Da, folosești nu merge coare? Eu am doar pistolul al meu, are pump, are sniper, are tot, inventar. Iau un pistol gri în casă, dacă dă mai mult de 24 de damage. Fără third party, te rog, Luca. Așa, și ce facem? Ne căcăm pe noi. Păi nu... Am uitat că trebuie să... Atâta? Păi, eu cred că trebuie să facem ce... Înseamnă că verișorul tu grandă Ce? la kill-uri. Ce ai zis? Ce bine? Nu trage să-mi iau și o shotgun! Tot ce-mi trebuie. Imediat. Are... Poți să te omor, Remus?
Ok, o să mor. Țigan de calitate, tu folosești... Mă, vorba era că folosești pistolul, nu-l ții doar în inventar. Ești țigan? Amenizare, pistol în inventar! Bă, dar nu pot să... Gata, pot. Păi dacă nu vreți să luați XP, folosiți pistolul. Dați headshot-ul mai mult. Dacă pistolul primești, Nu știu când ne-am bătut, boss. Luca. Ia, veniți puțin aici, să văd dacă merge cu pistolul. Veniți puțin la mine. ok, dar după aia testez și eu pe tine, da? Da, da, da. Dacă Și merge, eu. da. Vino, stai pe loc. Ai pistol, bă, pistolul. Pistol. What? Cât XP? 3000. Mamă, Hai, mă, dă-te pistolul înapoi. gata, gata, gata. Vino cu. Dar de unde l-ai luat? De unde l-ai luat? Din colțul ăla. Ok. sunt multe colțuri în care poți să ții pistolul. Dacă Ia, în stai, fiecare vreau să colț. văd cât îmi dă cât omor normal. Da, nu mai văd. Îți dă 500. Dacă dai cu head, Forță domestică. să domezi. Care-i țiganul ăla? Edi... Hai, Luca, facem 1v1 cu pistolul. Ia. Nu, că nici măcar n-am pistol, omule. Dar tu, bam, ești țiganul rău. Ți l-am dropat. Da, vreau să ajungă odată în colț să-mi iau pistol, dar nu pot. Păi, de ce nu ai aruncat? Ei, din mă enervezi. În cine am tras? What the fuck? În mine ai tras. Ah. Am încercat să trag în Edi. Luca, îmi dă snipe. Ia că e frumos. Mă, mi-a făcut freză, ești nebun, i-am luat fade lui Eddie. Wow, Mi-a făcut fade, i-am făcut tot și trei. Ia, Luca, 1v1 cu pistolul. Hai. Mâncați, așa Crezi că ei. trag eu cu pistolul? Nu știu cum trag eu cu pistolul? Tragi. Dar nu-mi place ăsta normal, mie-mi place Aim ăla, down. mie-mi place celălalt pistolul ăsta. Asta nou, nu? Pistolul nou. Nu din sezonul ăsta, din sezoanele trecute. să-i pistol de slot. Sidearm sau celălalt. Nu știu. Mi-arunc pumpul. Bă, dar chiar mă să-mi iau mai multe pistoale. Bă, sunt prea deștept. Ai, îți explodează creierul. Mi-ai spus de capul de la glonțul ăla. De 2 ori a picat în capcană, omul. De 2 ori Care era am picat. capcană? Presupune. Dar tu ai Battle Pass-ul, că eu nu vreau să fac level că n-am Battle Pass. Păi nu se vede la caracterul meu. Păi nu știu. Nu Adică pricep. știi. El are Battle Pass-ul și l-a luat de pe Olei. El a luat de Și-a luat pe Pass-ul. Să mor tu. Pe bune? Da, Nu mai poate. Cât ai dat pe el? Polix. 25 de lei. La. Cine naiba vinde Battle Pistolet? Atâta costă 1000 de V-Bucks și ești în Și vinde mai multe sau doar unul? Dar nu și ăla de pe Olei, bă, 1000 de V-Bucks costă 25 de lei. Și-ți vine acasă cu curierul? 1000 de V-Bucks costă 36 de lei. Vine acasă cu curierul Battle Pass-ul? Da, știi, vine acasă, se ia așa, hologramă. Bă, Edi, nu mă știu Ia cu shotgun. fratelul. Bă, hai să-l omorâm pe Edi, că joacă cu shotgun. Ok, da. Păi dar nu vreau să joc cu pistol. Nu mă interesează, vrei să joci cu pistolul. Luca, noi dăm timp pe Edi doar cu pistolul, hai. Omorâți-i pe Eddie, hai. Aoleu. De la și 24 au, adică. Și. Easy. Yes, 355 XP, mulțumesc, Edi. Deci n-am vrut să trag. Talk about it easy. Atunci tot ești răzbunător că-ți dai respawn și-a rupt tot setup-ul de Ia-o, game. bă, lasă-mă ce Tragi-mă de Edi, nu în mine. Upsi! Upsi, pe Eddie. Remus. Poți să vezi că dă headshot cu ăsta. 2000 XP, bă, dar aveam super charge. Edi a dat lift. Doamne, ce nervant A, bă, ești, Edi. Edi. Ești cel mai mare pierzător ever.
Loser, încep ca aia. Bă, taci mă, Artur. Ok, Bă, Edi, bă, intră înapoi, că dacă Nu mai intru dacă ăsta face spin. taci intră. Copile, avem pistoale care dau Taci 24 odată, damage Artur. și tu ai pump care dă Taci, Artur. 8. Păi da, și ia gândește-te că dau 3 la un loc, 3 pistoale, ia. Sunt 2 la un loc. Care dă 48. Comparat cu pump care dă 3 Da, da, aproape. Na. Bă, am zis, bă, ești țigan? Ești țigan? Să ai. Aș cu astea să dai. Nu vrei? Atunci adu-te. Știi că... Nu pot să zic acum că... Vine ce? Edi. Edi, dar vezi că vin eu. Edi, acum poți să joci cu shotgun. Că joc și eu. Bă, ce ești cu shotgun, dar cu pistolul? Pentru că nu vreau să fac XP, eu vreau doar să vă omor. Ia-o-ți mă la Păi, m-ai omorât. eu? Da, m-ai omorât mai devreme. Remus, vrei să noi să ne batem cu pistolul? Că... Da, hai. Hai. Oh my god, ce vreau gliderul ăla, Remus îmi face în ciudă. Pistolul. 6000 XP, că am dat headshot. Nu știu cum trag eu cu pistolul. Aoleu, Remus era în fața mea, eu nu mă uitam la el. Neadevărat. Minte. Edi, te rog, lasă-mă să te omor. Omule! Și-a rupt tot biroul. Fac frumos. Frumos. Fă-ți frumos. Dear PC, I'm gonna destroy you. Goodbye. Easy shit on. Ți-am dat 69. 69. Și eu joc cu pistolul, doar că are mai multe gloanțe. Da, du-te acasă. De 2 ori mai mult damage, da? Neadevărat. Vezi că dă... Doamne, ce nervos! What the fuck, de unde te-ai scos programul ăla? Mâncați așa. Te-ai transformat în așa. Mamă! Edi! Ce-a fost aia? E de brain damage, da? Bă, dar Remus, ne batem cu pistolul. Poți să-i bați cu shotgun-ul. Băieți, ăsta a fost și videoclipul de astăzi. Sper că v-a plăcut și la revedere.